Salut și bun venit la un nou episod cu mine prin bucătărie. Astăzi, după cum spune și titlul, o să facem un pilaf de orez cu pui și ciuperci și alte legume. Aici am 2 pahare de orez pe care le-am spălat în 3 ape și l-am limpezit. Aici am 300 de grame de ciuperci tăiate felii, cât mai groase, că ele oricum o să scadă. Un pahar din ăsta de mazăre, aproximativ 100 de grame, 150 să zic. Și aici am jumătate de kilogram de pui, ori de care pulpă sau piept nu contează, jumătate de lingurițe de piper negru și o linguriță de condiment de pui. Dacă nu vreți, puteți folosi sare în loc. Și aici am o ceapă tăiată, ceapă medie să zic așa, tăiată cât mai mărunt puteți. La fel un morcov, un ardei capia și 3-4 căței de usturoi. Aici am tijele de la pătrunjel și aici am niște pătrunjel verde pe care o să-l punem doar la final. La fel și ardeiul. O să vă explic eu de ce mai încolo. Și pentru că n-am supă de pui, o să folosesc tot așa 2 lingurițe de condiment concentrat de pui, care o să-l diluez cu 7 pahare de apă pentru orez, pentru că am 2 pahare aici. Am niște unt și niște ulei și bineînțeles sare și piper după gust, aia mai puneți și voi. O să revin direct cu gătitul. Așa, deci acum am trecut la aragaz, o să dau foc la oală, drumul la aragaz, mai bine zic. Peste pui, tot ce am făcut a fost doar să-l amestec și să mai pun niște ulei am pus, o lingură. Și l-am amestecat cu piperul și condimentul. Și pun 3 linguri de ulei aici și aici. O să folosim și unt, dar mai la final. Acum prima dată prăjim puiul până își prinde o culoare. Eu am dat la foc maxim pentru că vrem doar culoare, nu vrem să-l gătim neapărat acum. Cam așa arată puiul. Deci l-am amestecat cu piperul și condimentul. Și încercați să împrăștiați. Încercați să folosiți o oală în care ați mai fiert orez și știți că nu se lipește. Sau nu se lipește așa tare, na. Oricum sper să nu se lipească, n-ar trebui. Împrăștiați pe un strat și nu-l mișcați deocamdată. Lăsați-l așa pe un strat 1 minut. Așa, deci au trecut cam 1 minut și acum încep să-l mișc și vedeți, se lipește, dar își revine el. Nu s-a lipit. Decât în părțile unde am pus destul ulei. Am probleme. Când pilaf oricum vrem să-l facem cât mai mărunt și fin. Și deja s-a lipit tot oricum. Și acum ar mai lăsăm încă vreo 2 minute. După aia adăugăm ceapa, morcovul și ne auzim atunci. Așa, deci au mai trecut vreo 2 minute, 2 minute jumate și vedeți că am așteptat până a scăzut apa și a rămas doar la ulei și nu s-a lipit. Și acum putem să punem ceapa și morcovul și chiar și mazăre. Ardeiul punem doar mai la final, deodată cu pătrunjelul, și usturoiul punem imediat. Le mai călim și pe astea până își lasă culoare și puțin apă.
Și revin cu următorul pas. Așa, deci de-am lăsat cam 1 minut 50 de secunde. O să pun și mazărea care e decongelată. Și o să pun și ciupercele. Și usturoiul. Ciupercile acum o să lase apă și o să deglazeze oala, să zic așa. Pun la usturoiul în cadeu, încă nu. Mai imediat că scăpăm un pic. Și tijele de pătrunjel mai încolo un pic. Și untui imediat și orezul. Dar trebuie să prindă și ciupercile oculare. Mai pun 2 linguri de ulei să aibă și ciupercile un pic. Și o să pun și unt imediat. Și acum doar călițele astea cât vedeți că prind oculare și ciupercile. Sau să strâng un pic. Și după aia puteți pune și orezul și apa pe asta. Și revin când adaug restul. Așa, deci după cum puteți vedea, o scăzut și ciupercile și o lăsat apa. Și acum o să pun o lingură de unt. Pentru că e destul de uscată. Să zic așa. Și asta să-i dea și un gust mai bun. O să mai punem și după aia. Mai la final. O să pun acum și tijele de pătrunjel. Pentru că nu o să sard acum, pot să punem imediat apa destul de repede. Dar numai tijele, nu și pătrunjele verzi. Și nici ardei roșu încă. Pentru că vreau să rămână întreg. Îl pun la final cu pătrunjelul, nu vreau să rămână doar pierița aia de la ardei roșu. Capia sau ce. Și acum untul schimbă mult. Și o să adaug orezul. Să-l cărim și pe un pic. Care, după cum am zis, e scurs. Și limpezit de 3 ori. L-amestecăm un pic, numai nu mult. Că o să usuce tot. Și nu vrem să sardă acum. Și putem lua apa să o punem. În cazul meu 7 pahare de apă. De la robinet, nu caldă, nu rece. Și revin după ce am adăugat toate 7. Ăsta e unul. Și ăsta e cu numărul 7. Acum trebuie doar să-l amestecăm. Și să-l dăm pe un foc mai mic. Eu până acum am fost tot la foc maxim. Dar acum putem să dăm la un foc mai mic. Adică tot la ochiul ăla cel mai mare, dar cât mai minim. Poate la jumătate e bine. Până fierbe. Și după aia o să revin și vă arăt cum trebuie să-l amestecăm ca să nu se lipească. Și să devină ca un risotto până la urmă aproape. Nu alb deasupra și toate condimentele să meargă la fund. Din aia și am ales ca să pun puiul bucăți cu bulețe, că atunci e mai ușor de amestecat. Dacă era pulpă întreagă sau cu os, e mai aiurea pilaf. Revin când începe să fiarbă.
Da, și am uitat, după ce adăugăm apa, trebuie să adăugăm și asta, ca și care e echivalentul la supa noastră de pui. Dacă aveți supă de pui, 7 pahare, nicio problemă, puteți folosi. Eu nu am supă de pui. Da, deci așteptăm să fiarbă și revin. Așa, deci a început să fiarbă ca lumea și s-a și îngrășat un pic orezul. Îl putem mesteca fără nicio problemă. Îl mestecăm până scade apa. Până când vedem că aproape deja începe să nu mai aibă apă. Dar ne avem grijă să nu se lipească de fund. Și după aia punem niște unt. Deci îl uscăm oarecum. Punem untul și ardeiul. Înainte să închidem focul. Și după aia pun un capac. Eu o să-i pun o farfurie. Uite o molie. Scuze. O să-i pun o farfurie. Să nu sară molia în farfurie. În oală. O să-i pun o farfurie pentru că capacul de la oală are gaură în el. Deci nu vrem să iasă abur deloc. Toată apa care am calculat-o vrem să o păstrăm aici. Și acum revine exact când e perfect să închidem focul și să adăugăm restul. Deci după cum vedeți, deja am ajuns la aproape un nivel cu orezul, apa cu orezul, adică nu mai avem apă prea multe. Acum putem adăuga restul de unt, adică o să punem în gură. Și adaug și ardeiul. Ardeiul îl adaug acum, dar nu că am uitat, chiar n-am uitat deloc. Vreau să rămână întreg. Am mai zis deja de fapt. Și o să pun niște pătrunjel. Să mai las un pic și pentru decorațiuni. Și amestec. Și imediat putem închide focul. 20-30 de secunde. Și bine. Nu vă speriați acum că s-a lipit un pic de fund. Sau dacă vi se lipește. Că după ce se aburește 10-20 de minute o să-și fie perfect. Și acum pot închide focul. Și orezul o să tragă toată apa. Și de aia o să pun o farfurie ca și capac, ca să nu scape abur deloc. Pentru că orezul acum, dacă l-ai gustat, nu ar fi gata încă. Dar mai stă la abur încă 10-20 de minute și perfect. Și o să pun o farfurie capac. Și ne auzim cu porți. Așa, deci între timp eu mi-am decis să fac și o salată de castraveți și roșii pe care le-am avut în frigider, cu oțet și sare. Pilaful arată cam așa. E ca și un fel de risotto, să zic. Eu am gustat deja și poate ar trebui mai multă sare decât am pus eu. Dar oricum e foarte bun. Cu salată chiar e bun. Și gol e bun, de fapt. Dar oricum o să trec la masă. Și cam atât din partea mea. Poftă bună și sper să încercați și voi. Salut!